Prietenul nostru de aici din imagine este un om obișnuit. Îi plac plimbările în natură, apusurile de soare, joggingul. Cum spuneam, un om obișnuit, doar că... Eu de fiecare dată când ies în aer liber simt că e ceva care mă deranjează. De exemplu, mi se înroșesc ochii, îmi curge nasul și uneori începe să mă mănânce pielea, se înfundă nasul. Am și o senzație de mâncărime în gât uneori, care e foarte ciudată. Și da, mă deranjează foarte mult toate astea, așa că încerc să evit cât pot ieșitul și activitățile în aer liber. Totuși sunt un om activ și ador să-mi plănuiesc vacanțe. Așa că ia să vedem. Traseu prin pădure? Dar este perioada de polenizare a arborilor. Alun, mesteacăn. Dar la pescuit? Dar este perioada de polenizare a ierburilor obișnuite, a cerealelor, secară, grâu. Atunci picnic? Wow, stai un pic, și ambrozie? Este deja perioada ei? Păi mai știți toate simptomele alea de care vă povesteam mai devreme? Tot nasul, mâncărimile? Ei bine, la ambrozie le am pe toate și toate deodată. Și apar brusc și persistă, non-stop și intens. Și cel mai rău este că înainte nu aveam alergia asta. Cum se poate așa ceva? Alergiile apar atunci când sistemul imunitar al corpului reacționează exagerat la substanțele inofensive din mediu, considerându-le periculoase. Deși aceste substanțe nu sunt dăunătoare pentru majoritatea oamenilor, unora le pot provoca simptome neplăcute. Ei, se pare că mai rămâne un singur lucru de făcut. Dezamăgit că polenurile îi dau de furcă și îi fură din nou o activitate preferată, dragul nostru prieten alergic s-a pus să doarmă ca să se liniștească. Vă întrebați poate ce legătură are somnul cu alergiile. Înfundarea nasului afectează inclusiv somnul, dar dacă polenurile sunt afară, de ce apar simptome și noaptea? Simptomele alergice pot fi mai intense seara din mai multe motive. Pe parcursul zilei, expunerea prelungită la alergenii din mediul exterior, precum polenul, și la cei de interior, cum sunt acarienii de praful de casă și insectele, contribuie la agravarea simptomelor. De asemenea, acarienii prezenți în lenjeria de pat și în saltere pot declanșa reacții alergice. Sistemul imunitar urmează un ritm biologic de 24 de ore, iar răspunsurile inflamatorii, felul în care corpul reacționează la alergenii inhalați pe parcursul zilei, pot fi mai puternice seara, amplificând simptomele. Faptul că la prietenul nostru alergic apare și tusea ridică două probleme. Are o rinită alergică severă sau aceasta indică și apariția astmului alergic. În cazul astmului, simptomele includ pe lângă tuse, senzație de lipsă de aer, respirație dificilă și zgomotoasă. Și cum se poate proteja prietenul nostru alergic? Ce să facă? Să stea în casă 2-3 luni cât polenul este prezent? Există modalități de a reduce, de a evita alergenii din aer, există tratamente specifice pentru a reduce intensitatea simptomelor și de a crește toleranța organismului la aceste alergene. Of, de-ar avea el norocul ăsta!